Salutare tuturor și bine v-am găsit! Astăzi o să vă prezint o platformă simplă și utilă care ne permite să creăm diverse activități interactive. Platforma dată se numește WordWall. Pentru început vom accesa site-ul în browser www.wordwall.net. La fel ca și mine veți ajunge la fereastra dată, pagina principală. Evident, pentru început trebuie să ne înregistrăm. Cea mai rapidă variantă pe care vă recomand este să apăsați pe butonul din dreapta sus, Sign Up. Avem la dispoziție două metode de înregistrare. Fie completăm căsuțile date, introducem adresa de e-mail, parola și o confirmăm, locația, selectăm locația. La mine deja este selectată Moldova pentru că sunt din Republica Moldova. Acceptăm termenii și apăsăm pe butonul Sign Up. Fie ne conectăm prin Google cu un cont existent pe care îl aveți. Dacă aveți, apăsați pe acest buton, apoi pe e-mail și automat vă veți conecta. Iar dacă nu aveți, rămâneți la varianta completării căsuțelor. Eu mi-am creat un cont înainte de a face acest tutorial și acum o să vă arăt de asemenea cum să vă și logați. Introducem adresa de e-mail și parola. Deci așa arată pagina. Acum voi merge la pagina principală. Și vom crea prima noastră activitate, primul nostru joc. La mine este deja al treilea. Vom alege un template din cele 18 care sunt gratuite. Eu o să aleg quiz. Vom începe prin a denumi activitatea, jocul nostru interactiv. Voi face un joc la disciplina chimie și voi denumi jocul nemetalele. Cu ajutorul acestui plus putem adăuga câte întrebări dorim ca jocul nostru interactiv să aibă. Eu voi adăuga 5 întrebări. Putem încărca o poză sau să punem simplu întrebare. Prima întrebare. De exemplu, cele mai puternice proprietăți puncte. Și dăm variantele de răspuns. Fluorul, calciu, hidrogen, oxigen să fie. Pentru a alege răspunsul corect, o să apăsăm pe acest X și ne va apărea opusul lui X, adică bip, care rezultă că este răspunsul corect. Următoarea întrebare. Proprietățile metalice în șirul
și dăm variante de răspuns. Număresc și se micșorează. Dar și minimul de variante este 2. 2 variante. Deci, bifăm răspunsul corect. A treia întrebare. Oxigenul poate putem pune aceste 3 puncte sau 2 puncte sau putem, nu știu, cum doriți. Și dăm variante de răspuns. Bifăm răspunsul corect și trecem la următoarea întrebare. Puncte și iarăși dăm răspuns. Variante de răspuns. Bifăm răspunsul corect. Și ultima întrebare. Putem da chiar sub formă de întrebare. Care este cel mai răspândit element de pe planeta noastră? Și dăm variante de răspuns. Oxigenul să fie, carbonul, azot. Și bifăm răspunsul corect. Oxigenul. De asemenea, putem schimba locul întrebărilor cu ajutorul acestui mic instrument. Putem pune ultima întrebare să fie a patra, de exemplu, sau chiar prima, sau chiar prima. Putem duplica o întrebare, vedeți? Putem duplica. Și vedeți, este aceeași întrebare, doar că ea ca întrebarea a patra. Dar este aceeași întrebare și aceleași variante de răspuns. Cu ajutorul acestui coșuleț putem șterge. Vedeți că avem o întrebare în plus, da? Și după ce verificăm, apăsăm pe butonul Done pentru a se salva activitatea. Deci, activitatea noastră s-a salvat. Putem să ne jucăm puțin. Vedeți, răspunsul corect este bifat. Aici putem alege ca jocul nostru să fie sub alt fundal, de exemplu Game Show Quiz, care va începe așa, diferit. Și de asemenea introducem răspunsul corect, care de asemenea va fi bifat. Ne întoarcem la quiz și dacă dorim, de exemplu, dacă nu ne-a plăcut întrebarea sau avem vreo greșeală, ceva, putem edita, accesând acest buton Edit Content. Edităm sau titlul sau întrebarea, cum dorim noi, edităm ce dorim
Și da. Putem lăsa jocul nostru ca privat sau putem să-l distribuim, să-l facem public sau pentru studenți, cum dorim. Putem schimba tema jocului de asemenea. Vedeți? S-a schimbat tema. Rămâne același joc, doar că tema este schimbată. Putem scoate timerul să fie fără timp și aici avem mai multe pentru editat. Ne ducem la My Activities, mai am un joc cu nemetalele. Vedeți, ambele sunt private. Așa arată pagina. Deci, haideți să ne aducem aminte, să concluzionăm, să vedem dacă ținem minte cum să creăm o activitate. Deci, pentru a crea o activitate cu ajutorul acestui instrument și nu numai, tastăm butonul Create Activity, ne alegem template-ul care dorim, de exemplu Missing Word, facem, haideți să vă arăt cum, de exemplu, cele mai puternice are fluorul, da? Și selectăm cuvântul care trebuie găsit, iar aici introducem niște cuvinte incorecte, de exemplu calciu, da? Și dacă cineva va introduce calciu, acesta nu va fi răspunsul corect, dar fluorul va fi. De asemenea, putem utiliza și activitățile altor utilizatori și fie le utilizăm așa cum sunt ele, pentru că sunt publice și avem tot dreptul, sau fie le modificăm cum dorim și le salvăm la noi în activități. Pentru a utiliza activitățile altor utilizatori, ne întoarcem pe pagina principală și aici, mai jos, avem diverse exemple. O să aleg, haideți să căutăm căutăm o anumită temă, de exemplu, body, corp. O să aleg acest joc, avem mai multe, dar poate nouă vrem să facem ca jocul nostru, da? Privat, dar putem și să publicăm. Poate alții nu cunosc limba engleză, putem edita acest joc. Se va edita doar pentru noi, nu pentru toată unitatea WordWall. Dacă o să publicăm jocul, o vor vedea și ceilalți. Deci apăsăm pe Edit Content, edităm conținutul, putem schimba denumirea jocului, hai să punem ca corpul, putem schimba numerele, ce mai este aici, schimbăm ceva, nu știu, haideți, cum vrem noi, cum ne convine nouă. Și să zicem. Și salvăm activitatea. Și după cum observăm, a rămas în același format, doar că s-a schimbat cuvintele pe care noi le-am schimbat și deja trasăm cum. Vedeți? Dacă răspunsul este incorect, atunci ne va arăta incorect. Dar deja trebuie să facem atent. Cam aceasta este ce ține de platforma dată. Voi fi bucuroasă dacă veți folosi acest tutorial pentru a crea un joc pe placul vostru. Aștept în comentarii jocul vostru, activitatea voastră. La revedere și multă, multă sănătate!